La un nou episod, o nouă serie. Acesta va fi primul meu episod din seria noastră de survival games de pe acest canal și sper că vă va place și să dați un like, să vă abonați și da, o să ne vedem acum, ne vedem la episodul propriu zis de survival games. Hai să începem. Da. Ținând cont că asta va fi primul episod, sunt foarte emoționat că sper să dați un like, măcar să mă ajutați ca să pot să evoluez, să fiu un youtuber bun, ținând cont că de-abia m-am apucat și da, da. O să facem și alte serii, cum ar fi Clash of Clans, Minecraft Survival și alte serii mult mai importante. Da, o să vedem pe parcurs. Acum am zis să jucăm ca toți youtuberii de la început. Un mic survival games, un mic spliff, un mic Skywars, alte chestii pe serverele de pe Minecraft. Și da, cred că începem într-un minut, da. Și sper să câștigăm mai puțin. Dacă câștigăm, vreau să strâng 10 like-uri pe acest episod. Sunt foarte, cum să zic, foarte perseverent când vreau să fac ceva. Și da, sper să strângem 10 like-uri măcar pe acest episod. Pe primul nostru episod de pe acest canal și da, sperăm că vă abonați toți și o să dați cât un like. Hai mă, când începem mâncățeași. Da. Gata, haideți să începem. 3, 2, 1 și save to start. Trebuie să mă repede. Armură bună. Bine, cam slabă pentru început, dar e bună. E bună, boss. Hai mă că e bună. Ok, o să mergem pe aici. Dacă pierdem meciul respectiv, o să lăsați câte like-uri vreți voi, nu o să vă cer like-uri multe și alte chestii, dar dacă îl câștigăm, atâtea like-uri vreau să strângem. Deja un diamant. Tunică, cred că avem din aia, dar nu avem cască. Ușa. Să mergem pe aici, să nu mergem pe unde se duc toți tipii. Așa. Deja avem sabie de stăun, alții au topor sau sabie de lemn, dar noi suntem puțin mai buni. Puțin. Că am văzut pe unul deja fără. Da, așa am fost și eu. Da, alt meci, ca înainte să filmez. Uite aici un chest, hai să-l luăm. Așa, uite niște buți. Și niște mâncare, că vezi armura de ele, dar nu e prea bună. Nu e bună. Avea mai bine. E bine și așa. Și așa, hai să vedem. Uite aici un chest. Da, o tunică din asta. Niște săgeți avem. În loc de diamant o să punem arcul. Hai să ne punem tunica asta, pezale și hai să continuăm eventual dacă am găsit un boss ca să ne craftăm sabie de iron, să ne dăm spawn. Ce? Era un geam acolo, l-am zis, băi. Și da, nu știu ce să mai zic pe început principal, dar asta e, nu mai zic nimic. Mă las să vizionați singuri acest episod. Dacă mai vă zic ceva, asta e. Uite, iarăși un chest. E bine că am zis vorba de chesturi. Da. Ba, uite un băț. Hai să fac sabie de iron. De iron. Da.
Da, uite aici unde joace niște buți. Cred că am buți deja. Da, am tot. De un fucking cord. Primul de 3. Nu cred că o să câștigă meta dacă e tineri. Dar nimic, doar mâncare. Mâncare. Da. Ca să știți cu ce filmez cu Mobizen. Da. Și cam atât. N-am ce să mai zic. Aici un chest. Pants de iron. E bine. Deja o ducem prea ca lumea. O să dau refil la chesturi. Filmăm de 6 minute. Hai să mai continuăm aventura noastră. Să iei cumva pe cortul ăsta ciudat. Ce pui o fi. Nu știu dacă o să filmez și pe calculator de curând, dar trebuie să-mi cumpăr un calculator nou. Fiindcă mi s-a stricat cel vechi. Da, încă mai bun. De cartofei. Bă, da, nu înțeleg unde fucking grateu-i spawn-ul. Încolo? Cred că e încolo. Va. Ce? Oh, terrible, bunăși. Și be. Ce dic. Așa. Păi, dar eu n-am omorât pe nimeni să-mi bat piciorul. Nu cred că o să mai jur de acum, ca să știți, dar mă cam enervez și da. Mă cam stresez și mă cam mai... E luat. Uite un fucking player. 2 minute. Mamă, că n-am nevoie. Sincer, acum chiar n-am nevoie de temele lui Frederica ăsta, doar că vreau să-l bat. Uite aici. Cred, nu e aici. Ok, să mergem după tipul ăsta. Uite spawn-ul și aia cred că steamer ori se bat. Du-te, dică! Bine că mi-a dat la boost! Am căzut, am murit. La picior, dar jos, că venea aia după mine. N-avea să mor. Da, avea un pe un. Era unul, îi luăm mână acolo.
Galaga. Ok, da, cam atât cu acest episod și da, nu uitați să vă abonați, să dați un like. Nu știu câte like-uri o să strângem, dar cam la 20 de like-uri o să pun al doilea episod. Da, pa.